Bine v-am regăsit la un nou episod și acum să jucăm Minecraft. Da, mi s-au șters mapele. Asta e una cu Village, am făcut-o la țară. Mi s-au șters mapele, știi? Și, da, acum dau click pe altă mapă. Și atunci când mi s-a șters mapa, mi s-a șters și skin-ul. Și mi l-am făcut iar. Nu, mapa nu e bună. Uite cum stă apa asta de aici. Ua. Este. Deci sunt pe aici și hop. Cum am căzut aici? Așa. Bun, mapa asta nu e bună. A, da, și nu uitați să apăsați butonul de like. Mapa asta nu e bună. Mie nu-mi plac de alea cu doar o insulă micuță. O șterg și dau... Stai, puțin. Bun, și hop. Bun. Hai, mapa asta e bună, dar suntem la ștină. Și să-mi spuneți în comentarii, mă întreb, cum ar arăta casa de vrăjitoare? Oare, că eu nu știu. N-am întâlnit niciodată o casă de vrăjitoare. Vrăjitori sau vrăjitoare am mai găsit. Nu cad. O mapă bună. Îmi place așa cum la ștină. Pentru că, da. De patroli. Hai, și eu de gri. Nu, două. Da. M-am jucat de multe ori Minecraft. Și am un joc. Încă n-am făcut un episod cu el. Dar o să fac. Și dacă mai vreți episoade cu Driverhead, bine, nu am mai jucat, o să fac. Da, mi l-am șters. Pentru că m-am plictisit și da. Dacă mai facem și cu altceva. What? Cum se aude? Nu punem aici. Acum am dă foarte multe de astea. De ce nu știu. Dar și acum plosc. Cum mă gândeam. Da, acesta e skin-ul meu și îmi place foarte mult. Și eu nu știu un lucru. Vreau să-mi schimb poza de la Facebook, de la YouTube, doar că vreau să-mi pun poza cu skin-ul meu de ăsta. Cu skin-ul de pe Minecraft. Că știu că mulți youtuberi au așa. Și așa vreau eu să am. Da, mamă cum s-a distrus ăsta. Acum pot să intru în copac. Bun, și o să-mi fac casa undeva pe aici. Dar nu știu sigur unde, aici o să-mi o fac. Așa, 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 așa. Bun. Ațară am jucat mult timp pentru că eram plictisit și nu aveam net.
Da. Și dacă vreți să știți unde stau în Slatina. Da, deci în Slatina stau eu. Nu, destul de mișto, dar știi ce? Nu are Slatina. McDonald's. Deci, McDonald's, frate. Îmi place mie mult și nu este. Pentru că nu avem destui locuitori. Bun, am făcut spațiul destul de mare. Aici pun chestul. Hop. Și, nu chest, crafting-ul. Bun. Așa, și aici o să pun chestul. Și trebuie să fac și o ușă. Ei, umăr. Mamă, cu copacul. Pita mai copacul. Și cum v-am mai spus, da, și nu o să mai fac serie de Red Bull. Cred că nici nu vă plăcea. Hai să jucăm acel măr. Și uite, mi-am făcut-o destul de bună. Ce pot să spun? Bun, și ca să o fac așa mai frumoasă, să-i pun astea așa. Și acum intru. Crafting table-ul și facem lemn. Asta e. Să facem un furnace. Lemn. Chest. N-am făcut ușă. Ce e important. Dacă îți faci o locuință ca a mea. Nu-i așa? Acum să pun chestul. 2. Și să pun ușa. Gata. Merge așa? Stai, o pun aici. Ce? Ușa s-a distrus și... Uitați. Oare s-a băguit? Uite, s-au scos ușile. Nu știu oare de ce. Și să punem ăla. Așa, îl punem aici și vreau să fac chestia asta. Aici pun astea. 3 și aici pun... Acum așteptăm. Și da, hai să facem. Că mie așa îmi place să fac un rând pe aici. De astea așa. Acum, repede, pun asta. Gata, nu mai trebuie. Bun, așa, mă las așa. Măcar nu mi-am făcut din prima rost de pat. Asta e bine. Cărniță, dacă mi-e foame, de o punem aici. Și mie mereu îmi place să aranjez inventarul. Așa. Și mai am dirt la mine. Ceea ce nu vreau. Bun, deci... Cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like. Ne revedem data viitoare. Pa!